Noile măsuri impuse de guvern pentru combaterea pandemiei au intrat în vigoare la miezul nopții în toată țara. Polițiștii mehedințeni au organizat filtre pentru a vedea dacă cetățenii au înțeles noile reguli și dacă le respectă. După 11 minute de la miezul nopții, polițiștii mehedințeni au început deja să oprească mașini pentru a verifica dacă persoanele care se află încă pe străzi au sau nu declarația necesară la ele. Vă rog să-mi prezentați declarația pe propria răspundere, dacă aveți la dumneavoastră. Mă duceam acasă, 6. Și 2 minute. Și 6 minute, mă duceam acasă. Nu am, chiar nu am, că nu am știut, am gândit că de mâine, dacă zice după 10 și 6 sau și 5, m-am gândit că de mâine, că mâine e luni. Nu s-au dat amenzi. Cei care au fost prinși pe picior greșit au fost doar avertizați că de marți riscă să plătească între 500 și 2500 de lei. Între orele 20 și 3 și 5 dimineața, românii pot părăsi locuința în interes profesional pentru urgențele medicale sau pentru a îngriji o persoană bolnavă. În această seară, Poliția Municipiului a executat o acțiune de prevenire și conștientizare a populației privind noile măsuri în contextul epidemiei de răspândire a virusului SARS-CoV-2 prevăzute în hotărârea Guvernului 935/2020. Au fost informați ce cuprinde declarația pe propria răspundere pe care populația trebuie să o aibă când părăsește locuința sau gospodăria intervalul orar 23-5. Marea majoritate a celor opriți în trafic în această seară nu cunoșteau faptul că măsurile intră în vigoare la ora 00:00. Și fapt pentru care le-am adus la cunoștință că au intrat în vigoare, i-am îndrumat către domiciliu. O singură persoană a avut o declarație pe propria răspundere, scrisă de mână, însă era ștampilată, care am considerat că este ok. Noile măsuri impuse de guvern pentru combaterea pandemiei au intrat în vigoare noaptea trecută în toată țara.